de acum încolo să aștept să te vindeci după trauma bot, că nu o să se întâmple niciodată. Și după ce i-am făcut, nu știu cât o dura, 10 minute, un sfert de oră, zice, ce mi-ai făcut, că zici că îți pe nori. Zic, da? Bă, mi-a despărut durerea din spate, mă simt liber, mă simt, băi, și nu-i venea la om să creadă ce se întâmplă cu el, păi zic, ce s-a făcut? Mare lucru, ce mi-am făcut, scos niște emoții, de acum n-am făcut nimic. Da? Mintea nu vă lasă să... Da? Asta este neîncrederea. De fapt, voi nu aveți încredere în voi. Și de aceea spun că în procesul de vindecare, unul dintre o tară a minții este nu cred în ceea ce faci. Păi cum să crezi în ceea ce faci dacă nu vezi? Adică nu simți pe pielea ta. Normal că mintea nu te lasă să te vindeci. Normal că mintea are intenția să zică că nu se poate. Omul atâta era de bine, era în